Da. Ai rezolvat problema? Nu, încă nu. Nu știu ce să fac ca să rezolv problema. Încă nu? Îți dai seama ce faci? Îți dai seama ce se va întâmpla? Bună, Giulia! Poți veni la Academie să repetăm piesa pentru concert? Mai târziu. Acum trebuie să merg cu domnișoara Irina la radio. Sunt invitată la mini-radio show. E o transmisie în direct. Trebuie să ajung repede. Vorbim mai târziu. Am găsit ceva și nu știu ce e. Cred că este ceva important. Trebuie să vii la radio. Asta este un mesaj, ceva cifrat. Bună, Andrada, am primit un mesaj ciudat, ți-l trimit, poate reușești să-l descifrezi. Aruncă o privire și spune-mi ce crezi. Așa cum vă spuneam, avem astăzi parte de o ediție cu invitația emisiunii noastre. Bună, Giulia! Bine ai venit! Bună ziua! Ce faci? Ai făcut vocalizarea? Da, sunt pregătită! Hai că-mi dus eu! Bine, dragilor, avem deosebită plăcere de a vă spune că în studioul nostru se găsește o reprezentantă a Academiei Copiilor pe care o așteptam. Este vorba despre Giulia Voina și vom intra direct în show cu una dintre piesele din repertoriul său. Este vorba despre piesa În Weekend. Ca are fițe. Și dacă nu înțelege mama ta,
e mama. Am pierdut documentul. Am pierdut. Trebuie să-ți arăt ceva. Uite ce ciudățenie am primit. Și eu am găsit ceva ciudat în parc. Trebuie să rezolvăm misterul ăsta. Bună, Ionuț! Ce bine că ai ajuns! Știți că trebuie să facem foarte multe pregătiri pentru concertul de mâine. Totul trebuie să iasă foarte bine. Să nu întârziați! Și eu îl cunosc, dar nu e el. Sigur e el! Bună ziua! Dumneavoastră sunteți profesorul de istorie Argescu? Da! Dar ce-i cu cărțile astea? L-am găsit pe stradă, nici noi nu înțelegem și nu știm nici cine l-a pierdut pentru a-l înapoia. Trebuie să o cercetez la mine un birou. Veniți cu mine! Să cercetez acest document. Vezi, ți-am spus eu că nu e adevărat, profesor. Acum ce facem? A fugit cu documentul. Carina, dacă nu exersezi, nu vom putea merge la concursul internațional. Dar eu știu când te cunoști foarte bine. Da, atunci arată-mi cu fața la public.
Avem nevoie de întărit. Andrada și Carina cred că ne pot ajuta. Nu mai avem ce să facem. Ba apar documente, ba dispar documente, ba primesc mesaje ciudate. Alo, Andrada, bună, sunt Ionuț. Bună, Ionuț, ce s-a întâmplat? Cred că trebuie să ne întâlnim urgent. Am intrat într-o încurcătură și trebuie să o rezolvăm urgent. Suntem deja în București. Ce încurcătură? Veniți repede și vă explicăm. Vă explicăm? Cu cine mai ești? Cu Giulia. S-a întâmplat ceva. Colegii au nevoie de noi. Ce s-a întâmplat? Nu știu, nu am înțeles prea bine. E ceva urgent. Giulia și Ionuț au nevoie de noi. Bună ziua, copii. Ce-i cu voi pe aici? Bună ziua. Avem o problemă. Ce problemă? Am intrat într-o situație foarte ciudată. O fi ce dau un hoț? Nu, e sigur. Ăsta e un serios. Uitați cu ce s-a întâmplat. Giulia a găsit pe stradă un desen și mie mi se pare foarte cunoscut, dar totuși nu-mi dau seama ce este. Deci e vorba despre un desen. Înseamnă că vă pot ajuta. Eu sunt specialist în arhitectură. Giulia, spune-mi, ce-ți amintești despre acel desen? Vă povestesc tot ce mi-amintesc. Am o memorie foarte bună. Atunci haideți să mergem la mine în birou. Da. Haideți. Să vedem despre ce e vorba. Așa, acum povestiți-mi. Era un picior. Un picior. Așa. Mai era ceva? Și încă un picior. Altceva? Și parcă le lega ceva sus. Ce a putut să facă individul ăsta? Unde o fi acum? Ce o vrea să facă? Nu dă niciun semn de viață. Of. Șeful, am pierdut documentul. Ce ai făcut? Ai pierdut documentul? Păi eu lucrez numai cu ageamii, măi frate. Știi foarte bine că cheia de la seif este în pericol. Știi câți vor să pună mâna pe ea? Măi copii, dar ceea ce mi-ați descris voi este un monument foarte cunoscut, unic în țară. Ce noroc am putut avea. Am pus mâna pe document. Acum totul se poate face foarte ușor. Copii, desenul pe care l-ați avut și v-a fost furat reprezintă Arcul de Triumf de pe șoseaua Chiselef, de aici, din București. Vai, nu pot să cred cât de amețit am fost. Nici nu mi-am dat seama că am privit desenul invers. Deci despre Arcul de Triumf e vorba. Vă mulțumim! Cu plăcere, cu plăcere. Giulia, haide să mergem la Arcul de Triumf până nu e prea târziu. Ageamiilor! Da, ați pornit? Noi am dezlegat deja o parte a misterului. Totul se leagă de Arcul de Triumf. Veniți repede acolo. Noi luăm metroul chiar acum. Mami, nu mai mergem la concurs. Mergem la Arcul de Triumf. A intervenit o problemă. Alo? Da, Julie. Ce s-a întâmplat? De ce mă suni? Suntem în mare încurcătură.
ce s-a întâmplat? Legat de Academie? Da, este legat și de Academie, dar și de Arcul de Triunf. De Arcul de Triunf? Giulia, tu glumești? Alo? Alo, Giulia? Alo? Mi s-a terminat bateria. Of, și a mea. Irina, am primit un telefon ciudat. Se întâmplă ceva cu Giulia. Tu știi ceva? Nu știu nimic. Giulia a fost cu Ionuț la radio. Au plecat împreună. Împreună cu Ionuț? Ciudat. Giulia nu mi-a spus nimic de Ionuț. Băi, Irina, să știi că se întâmplă ceva cu copiii ăștia. Giulia a apucat să-mi spună că totul este legat de Arcul de Triunf, dar eu nu înțeleg nimic. Nici eu nu știu ce se întâmplă. Păi, trebuie să mergem neapărat la Arc. Atunci, vino să mai ieși pe mine. Bine, bine. Hai, uite, mă întorc în oraș acum. Suntem pierduți. Suntem pierduți. Nu se mai poate opri nimic. Nimic, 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 nimic. Irina, m-a sunat Ionuț. S-a întâmplat ceva. Nu știu ce. M-a chemat urgent la Arcul de Triunf. Merg cu Carina acolo. Documentul e în mâna mea. Nu rămâne decât să ajung cât mai repede la Arcul de Triunf. Cheia de la seiful secret e ca și găsită.
văzut un film în care ușa se deschidea dacă se cânta melodia secretă. Poate se deschide și aici. Nu s-a deschis nimic. Era și normal. Melodia este foarte nouă, iar arcul foarte vechi. Nu putem pune cât o melodie modernă. Trebuie să cântăm altceva. Haideți să luăm logic. Și pentru tine care e logica? Să încercăm să o deschidem cu un cod. Haideți să încercăm cu codul primit de mine. 1876. Ce ai făcut? Ce ai tastat acolo? Am tastat primul pachet de cifre din mesajul meu. Pe acum încearcă să o deschizi. Încearcă al doilea grup de cifre. 1899. Poate ar trebui să cântăm o melodie specială. Nu cred că asta e soluția. Și totuși, trebuie să facem ceva, să deschidem ușa. Spatale oare române capați la arme cu frunze și flori. Vă așteaptă izbunda, vă așteaptă și frații cu inima la trei culori. Vă așteaptă izbunda, vă așteaptă și frații cu inima la trei culori. Stați! Acesta este un loc special. Nu putem intra fără robe. Merg să le aduc.